Cher, madame, de ce stați atât de retras? Dansul acesta e la modă. Dumneavoastră nu încercați? Eu nu voi ajunge niciodată la balurile imperiale. Valsul este făcut pentru ființe grațioase, ca dumneavoastră. Faceți-mi plăcerea să dansăm împreună, vă rog. Porunca luminăției sale, sultanței, pentru trădare, pentru șarpuri și alte nenumărate hoții, făcute fără încuvințarea înaltii morți, fără gândul de a trimite padișahului cei se cuvinte și uitând domnia ta că țara românească este hambarul împărăției otomanice, trebuie să împlinească nevoile porții, poruncesc. Bijuteriile, dată pe mirul ăsta, aștept. De unde să-ți putem să-ți vor le vreau, le vreau, le vreau, le vreau! Cât de mult iubesc, dar nu sunt mai glamie, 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 o să am bijuterii, o să am bijuterii, o să am bijuterii, nu voi să știu nimic, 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 nimic,
Unde sunteți? Garda! Garda! Neferi! Arcunda vă cheamă Vodă. Căutam, Iani. Nu știu ce se întâmplă cu mine. Iar visul acela. În fiecare noapte mă chinui. Ține-ți fire, Nikos. Ești domnul țării, bogat, puternic. Ar trebui să fii fericit. Ar trebui să las totul, să mă mulțumesc cu ce am agonisit. Mă mușc o presimțire. Atâți înaintași de-ai mei au plătit-o cu capul. Poarta nu iartă, Iani. Am un milion de galbeni în vistierie și ochiul turcului e la acum. Nu-ți tulbura mintea cu gândurile astea. Prințul scrie că vă așteaptă la Viena cu banii să cumpărați bijuteriile. Cu ele fuga o să vă fie oricând mai ușoară. Trebuie să te grăbești însă. Asta să-ți fie grijă. Visele dă-le uitării. Prințul s-a hotărât? Prea bine. Te rog să-mi soțești tu pe Ralu. Te rog. S-am făcătuit doar. Eu nu pot pleca. Tronul e o povară. O povară ce trebuie apărată cu orice preț. Cu prețul vieții, Iani. Fac o pereche minunată, Aniță. La miezul nopții, în capelă. Ah, Doamne, ce știi tu, Aniță, ce frumoasă e Viena. De-abia aștept să plec. Și când mă întorc să vezi barul și zaifetul. Cu diadema de smarald o să fiu superbă. O să-mi fac o mulțime de ochi. Arhunda Ianuli, tatăl meu, consulul, ar dori să vă vadă. E o chestiune care vă privește îndeaproape. Despre ce este vorba? Marele Dragoman de la Stambul i-a vorbit de dumneavoastră. Interesele noastre sunt favorabile intențiilor domniei tale. Nu înțeleg, domnule. Într-un anumit cerc de la curtea sultanului se vorbește de intenția dumneavoastră de a lua tronul. Eroare! Informațiile noastre sunt precise. Rugați-l pe tatăl dumneavoastră să le desmintă. Nu doresc să fiu amestecat în intrigi diplomatice. Ai scos-o la primere! Oh, să nu spui mie, Zoița, dacă nu ți-o pun pe varză, ce fac 4 perne din ea, că mi-ai împucit casa! Uite, tu te întorci, numai găina, stăuba! Lasă animalul! Nu vezi ce cinstiți are! Vorbește! Noaptea vorbește cu mine! Tu, maică, preci s-o dau! Lasă animalul să fie! Animalul! O, să zici mă da proste stăpânului, că te mai ține la ușa lui, după ce ai vândut hodoroaga asta de casă! Spune-i doi ce să nu-l mai necăjească pe bietul nebun. De ce vrei să locuiască cu noi? S-ar simți mult mai bine dacă s-ar odihni într-o mănăstire. Trebuie să ne ajutăm aproapele. Nu pot să-l despart de mormântul ficei sale. Atât e mai rămas. Doamne, că nu se mai poate. De ochii dură să fac. Nu-mi face. Nu-mi face. Lasă animalul, scorpie. Lasă animalul. Tu ești? De ce stai singură? Aici e liniște. Peste 2 zile voi pleca. Ai pregătit totul? Da. N-a simțit că uneltești împotriva lui? Nu, nici în privința bijuteriilor nu mă bănuiește. Altfel nu m-ar trimite la Viena. În bijuteriile astea stă soarta ta, Iani. Favoritei sultanului, lui Aișe. Sticlesc ochii după podoabe. Odată câștigat, al tău o să fie tronul. Mi-e teamă că n-ai să izbândești. Amă. Ani de zile am crezut că ura mea și-a găsit loc în sufletul tău și tu m-ai înșelat, fricos și laș. Ai fost de mic, tu nu ești din osul tău, că tu n-ai dus nimic până la cap. Ce vrei de la mine? Să fii bărbat! Dacă n-aș fi fost lovită de soartă să zac neputincioasă, duceam singură până la capăt totul. Mai citește-mă odată scrisoarea aceea a
boierilor. O știi pe de rost, mamă. Să mai aud, asta mă liniștește. Jefuiește țara fără milă și ascunde totul lipsit de gândul de a-și face datoria față de poartă. E credincioasă ta slugă să aibă parte doar de iataganul călăului. N-am să închid ochii până nu te văd, domn, și hoitul lui dat la câini. S-am să-l văd, domn, pe taică tu aici în Caravalahia și când totul era să se împlinească, el l-a înlăturat cu intrigile lui Mârșabe. Tânără ești, frumoasă ești. He, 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 să fi fost eu bărbatul tău. De-aia spune, ce rost are să umblăm lele la Istanbul, că eu zău dacă înțeleg. Doică, de câte ori să te rog? Bine, bine, tac, uite că tac. Ce ochi, ce gură. Să fi fost eu bărbatul tău, toată ziua te-aș fi ținut în brațe. Lasă-mă singură. Mă duc, mă duc, că nu-ți mai sunt dragă. Văd eu că nu mai e loc de mine după ce te-am crescut. Uite cu cine mi-am mâncat tinerețele. Așa-mi trebuie. Mâine plec, pregătește cele de trebuință. Doamne ferește, așa oameni suciți n-am mai văzut. Nu înțeleg, Iani, de ce trebuie să pleci la Viena, iar eu la Istanbul. Aliovi, te rog, ascultă-mă și nu mai mă întreba atâtea. Aici se vor petrece lucruri neplăcute. Vreau să te ferez de necazuri. Tot ce fac e numai pentru fericirea dumitale. Crede-mă, Caliopi. Ascultă, de la Viena vei veni și eu la Istanbul. Așteaptă-mă acolo. Ne vom vedea curând. Scrisorile astea le dai fratelui dumitale. Trebuie să ajungă la Ahmed Pasha. Ai grijă să le primească neapărat. Când vii? Este câteva săptămâni. Atunci nu vă mai fi săraci. Crede-mă, Caliopi. Dragostea mea pentru tine este singurul lucru curat în lumea asta murdară în care trăim. Trebuie neapărat să pleci mâine. Trebuie. Va fi greu fără dumneata. Grija mea te va însoți pretutindeni, Caliopi. Văținat capul lui Nicos. De ce să-i aduc eu moartea? Deschide-te, pământule, și înghite-mi fiul cu ainia ta. Mamă! Mintea să-ți fie slugă poruncilor sfinte ale neamului din care te tragi. Este teamă! Ce ușor te lepezi de poruncile scrise cu sângele tatălui tău. Iubesc arta, caut libertate de fie eu însumi. Deșertăciune-i tot.
vei da socoteala acolo, când îți va suna ceasul. Lasă-mă, vreau să plec departe, cât mai departe. Oriunde te va ajunge blestemul meu de mamă și soață. Nu mă blestema. Îți prințura și batjocura să te înconjoare. Taci. Taci. Blestemat să fii. Nu mă blestema. Blestemat să fii. Nu mă blestema. Mai avem mulți, Brenția. Abia am plecat, domniță. Viena, baluri, echitații. Și toate astea ți le datorez ție, unchiule. Nu merit recunoștința ta. Nu-mi fac decât datoria și atâta tot. Spune-mi, unchiule, crezi că o să ne întâlnim cu hoții? Nu, draga mea. Nu te deliniști. Dar slugile mi-au vorbit de unul îndrăsneț. Anghel Șaptecai. E la Ocna. Oh, la Ocna? Fericiți cei strămutați în împărăția sfinților. Amin, zic ție. Aniță! Alal! Ce era să fac, Aniță? Să tu l-am fost de răutatea lumii. Știi că ea nu li se duce la Viena cu 1 milion de galbeni să cumpere juvaieruri? Aferim, 1 milion? Averea dobândită prin înșelăciune o să scadă, Aniță. Ce să scadă? Se duce bănetul neamului pe apa sâmbetii, răspopitule. Dar ție ce să-ți pese? Mă stai aici la căldurică și Anghela ne umfundă ochnii. Asta ți-a fost prietenia. Aniță! Fariseule, nu mă învățai tu să-ți iubești aproapele mai mult ca pe tine însuți. Doamne, luminează mintea, Doamne, sunt în post și rugăciune, nu pot să plec da, acum. Se vede, se vede, sărmanul, mănânci numai lăcuste. Ce știi tu ce e viața în mănăstire aici? 200 de mătării în fiecare zi, 200 de mătării mă omor. Șmotru, șmotru, vecernie, utrenie, utrenie, vecernie, vecernie, utrenie, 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 ștevie. Ucenic numai ștevie, dar așa aici, la șpici. Voi duce și singură la Ocna. O să-i dau foc. O să cumpăr paznici. O să mă vând dacă o fi. O să văd eu ce o să fac. Dar și când o să iasă Anghel, va fi vai de capul tău. Pufir, ar dracu, al drac. Doamne, iartă-mă, Doamne. Iar mi-am spurcat gura în sfântul lăcaș. Uite așa o pun eu întotdeauna de mămăligă cu sfințirea mea. Uite așa o pun eu de mămăligă întotdeauna cu sfințirea mea. Uite așa o pun eu de mămăligă. Domnul cu tine, fiule. Plecăciune. Până la Horezul e drum lung și poate mă faceți o pomană să mă ajutați o țurică să trec și o roata asta, că mare mila lui Dumnezeu. La ce duci în butoaile astea, părințele? Este vindă nisipul pentru Sfânta Împărtășanie. Dar o sfântă zeciuială nu facem și noi. N-ar fi cu supărare, dar starețul ăsta al nostru tare renumără pe toate, dar iar Dumnezeu sănătate și lui. Mai închideți neata ochii, spune că s-au dogit butoaile, s-a mai scurs pe drum. Ce zici, papanchele? Domnul a dat, domnul a luat. Fie numele Domnului. Fie numele Domnului binecuvântat. Amin. Deschideți porțile. Amărire și cu cinste deschideți poarta. Aleluia, aleluia, aleluia. Și focul genii o să iarză pe toți cei ce se ridică împotriva semenilor lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ce mai nou prin țară, părinte? S-a stricat lumea, fiule. Nu mai e teamă de Dumnezeu. De aceea vă zic vouă, pocăiți-vă, căci numai așa veți dobândi izbăvirea. Bine, Parpanghele, că omul nu știe niciodată când îi vine ceasul ca să dea socoteală Domnului. Așa, așa, așa. Ce să faci? Mâncăm și noi o pâine amară. Binecuvântează-ne pe toți, părințele. Chemați-i și pe toți ceilalți. Veniți încoa, apropiați-vă și smeriți-vă, oameni buni, smeriți-vă, că vine focul iadului să ne închidă pe toți. În genunchi, fiilor. Sufletul către Domnul și ochii în țărână.
așa bine. Sus, sus. Tuciuriu, mai ești căpitane, parcă am fi de un neam. Te mănânc ca două picături de catran. Sunteți toți fraților? Ne-am mai împuțin la noi, dar... Suntem toți, toți în păranghele. Dar de mine nu întrebi? Ia te uite la ea. Putea să lipsească martie din post? Lasă-mă de obosindu-ne, că mă umpli de curate. Cuțit! De trei ori te-am ascuțit la toțiile pe pietroi! Îmi tai capul la ciocoi! Eli, Eli, lama sabachthani, Dumnezeul meu, pentru ce te-am părăsit? Ce, anghele, nu mi-ai avut-o? Cam pentru puțin te spurcăș, răspopitule. Ce iese din om, aceea spurcă pe om. Furtul, lăcomia, vicleșugul, înșelăciunea, fapta de rușine, ochiul rău, hula, trufia, nebunia, toate aceste lucruri rele care ies din lăuntru spurcă pe om și nu se răcea, așa să știi. Se vede că ai stat cu fundul pe vatră. Ți-a crescut gușa, bă, băiatule. Bă, Duduveică, ia scoate tu punga asta să văd să nu-ți mai atârne la greutate. Păi tu stai bine, mă, băiatule. La ce trebuie banii, anghele? Cai de schimb. Cum așa? Nu trebuie să lăsăm giuvaericale în mâna lui Vodă. Mortul de la groapă nu se mai întoarce. Bă, Duduveică, ia vino cu acea. Bă, dacă mintea ar crește pe toate drumurile, ar paște și magaria. Plec la Viena să-l întreb de sănătate pe Chirianoli. Ce ai zis? Eu mă fac luntre și punte, pun pielea saramură să te spăde la ocnă. Ca să fii și tu ca omul, la vatră, la casa lui și tu, nu? Coaniță! Coaniță! Lasă că te arăți! Lasă muierea, lasă muierea! Băi, femeie, băi! E ultima oară. Pe urmă mă fac ce vrei tu. Mă fac cârciumar, angiu, negustor de piei de cloșcă, bragajiu pe podul calicilor. Sale! Nu-i pe podcoave de cai morți. Mai bine îi pune mâna pe nevastă sa, că tot pleacă la Istanbul. Ce-ai spus? Ce-ai spus tu? Nevasta a lui Anuli pleacă la Istanbul când? Mâine, dacă n-o fi plecat azi sau ieri. Tu, muiere, tu! Ho! Îți ieși tu un porumbel din gură. Aferin, cocoș, că te bat găinile. Auzi, mă, și eu care credeam că e mai bine cu muta decât cu limbuta. Dacă îi punem nevasta la popreală... Căptare, acum pricepui și eu. Ce? O să-l facem pe zugrav să joace cum ne-am cântat noi. Că de nu, îl lăsăm brebelel. Brebelel! Mă, Gurițe, dar tu nu ești prost, mă. Ești întălău? Hei, breveneilor, strângeți-vă chimirele, că tot vă ghiore mastră de foame. Și acum gata, valea, că-i lungă. Bărbat bun și usturoi dulce, n-o s-a pomenit. Crezi dumneata că are alte treburi. Eu tot zic cu mintea mea proastă de femeie că merge la băi să se întărească, că e cam șubret. Doi că iar vorbești mult. Vorbesc, ce să fac? Romă-i lungă, cale bătută, mai trece vremea. De ce nu-i dai și matale din când în când, cantaridă? Doi că... Așa fac toate cocoanele când li se dogez la arvații. Păzește-ne, Doamne!
duci la biserică. Cum văd o muiere, cum o pun jos. Ho, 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 ho! Ce e, Andrei? Ia-le în seama ta, răspopitule. Are cloșcaul. Ia-mi coborâți o lecuță, că-n sfințe pe aici. Am nimerit-o. Acuză gravul, n-o să mai zică nici pe scătate. Și... Nerușinatule! Domnul a spus, iubește pe aproapele tău, ca pe tine însuți. Hei, hei! Sticlă curată. Ce sticlă? Care sticlă, fariseule? O pungă de galben a dat răposatul pe el. Aoleu. Și mă rog, cine sunteți? Nu se vede. Nu vă e rușine? Jefuiți oamenii la drumul mare. Ce, nu mai alegi în țară? Încotro mergeți. Ce te privește? Tu firar dracu al dracului. Tu asta mai tânără, ori ești mută. Să ține. Să lăsați în pace pe fetița mea. Poate nu știți a cui nevastă suntem noi. E, a cui? Bot în bot. Uite așa stă chireanului cu măria sa. Până nu vine anule al dumitale să stăm de vorbă ca între doi tâlhari, rămâi o statica noastră. Drăznești? A început să ciripească turturelul? Turturica? Turturica! Haide! Mitrună, cioabă, luați-o pe pote ce ascunse, feriți-vă de poteră. Duceți cu coanele în satul părăsit la colivă. Hai! Haide! A furisită cu coana a bătrân. Îi umblă gura ca la iar maroc. Fiți-ar ploaia al dracului. Țineți gura, băi, gămane. Ia mai bine pleturile alea și du-le cu coana. A, Dumnezei, măsă! M-am săturat și măcar te-am face vreo brânză. Dezbracă-te, maică, că plăpândă cum ești, o să dai de dracu. O să te îmbolnăvești. Mai taci odată, Doică. De mică ai fost încăpățânată și n-ai ascultat pe nimeni. Hai, scoate rochea. Asta ne-ar mai lipsi, să te picnească și vreo tus. Ce te îndești, mă? N-ai mai văzut femeie în pielea goală? Nu. Ieși, mă, stuchite armățele! Hai, uș! Ieși! Bă, caută-mă pe afară. Lasă măcar grasa pe mâna mea. Ce? Ieși afară. Iete. Mersi. Stai. Stai, fătucă. Învelește-te că ai sărăcit și o să scurgă muci. Hai. Luați-i! Ce cauți aici, puicuțu? Dăm drumul. Brută! Zău! Cine eu? Ce se întâmplă? Hai, capitan. De ce ne strici somnul cu coana? Cândva am să te biciuiesc cu mâna mea. S-o țineți închisă. Ochii că s-ar mă, duduveică. Hai cu coana. Hai. Eu nu știu de glumă. Auzi tu mai?
Vezi că e și rată să-mi te ducă de nas. Nu mă cunoști, capitane, unui dudu veche. Deștept. Ca noaptea. Doamne Dumnezeule, dar unde ai vrut să fugi ca lupii, maică, întoi în nopții? Nu ți-a fost frică? Încotru-s fiare, nu zic. Fiare și ăștia, dar mare m-au două picioare. Ca și bărbatul ăsta. Ne lasă singurică pe drumuri. Când el de la Viena, unde s-a dus, tot la Stambul o să vină. Dar ce treburi are el pe acolo, numai dracul știe. Eu plec la Viena. Geaba o ține pe cupoană în palmă dacă nu pune mâna pe atâta banet. Ducă să pe pustii cu banii lui cu tot. Ce spui? Dacă mori acolo în străinătăți, cine o să schimbe prahop? Da. Mă, Anghele, tu să cauți cu lumânarea. Asta mi-e voia. Plăcește, bărbat, tot ceva, că-i tare ascuns. Dar tu nu te culci odată, maică? Hoților! Toți fură! Da! Până și Maria să vadă cel milostiv. Fără! Dar pe Maria eu o păzesc. Mica noșilor! Maria! Foaie verde, zidițele, pe deal, pe la cornete, trece dorul mărunțele, cu dragostea după el, pe deal, pe la cornete, trece dorul mărunțel cu dragostea după el. Stați, să vedeți la noapte cum se fac copii, bă! Anghel, nu te băga! Crăpați-ar pipota, palicarule! N-ați mai apucat ziua de mine. Ieșiți! Afară! Afară! Afară, golanilor! De la Viena nu li se duce la Stambul. Se duce. Că nu fi prost să facă atâta drum de florile mărului. Eu am plecat. Aniț, hai. Curaj, hai, hai. Frutură lume mi-a trebuit. Închide ușa, să nu te mai văd. Anghel, stai. Ce? Ce? Vreau să-ți iau jurământ. Ce? Jurământ? Ți-e frică? Mie. Jură. Zi după mine. Zic. Mă lepăd de cele năravuri. Mă lepăd de cele năravuri. Jur să nu mă uit decât la muierea mea, Anița. Mă leg să mă uit... să nu mă uit decât la muierea mea. Dar ce păcatele mele mereu ca la ocnă? N-ai spus că juri? Da. Da, păi cum? Sfinte Arhanghele, tu care umbli lelea cu paloșul ridicat în lumea drepților și nedrepților, dezleagă-l pe anghel al meu de blestemul prea curviei. Adună-mi-l de pe drumuri. Fă să se întoarcă la casa lui, la femeia lui. Jură! Anghel! Anghele! Anghele, unde ești? Anghele! Stai! Stai, nu fugi! Anghele, n-auzi, stai! Nu fugi, mă! N-auzi, nu fugi! Fugi! Fugi, ți-ar numele din fața păcatului. Pune-o mâna pe tine. Te priponesc ca pe un câine la ușa mea. Maică Sfântă Fecioară, tu care înțelegi durerea femeii, fie-ți milă de mine. Apără pe nemernicul meu de ura și de plumbii vrăjmașului. Iar de vreo viperă vrea să mi-l fure, n-o lăsa să intre în sufletul lui. Ai milă, Sfântă Fecioară, și dă-i minte că-i mai trebuie.
adu-mi-l. Adu-mi-l, adu-mi-l repede înapoi. Te rog, Sfântă Fecioară. Zici să nu te însoțim. Ce să fac cu voincele străinătății? Gândește-te bine, Anghele. Știu eu. Cu bine, băieți! Cu bine! Nesănătos, capitan! Stai, mă, stați-ar stârpul. Ce-ai, mă, pintenatule, mâncați-aș pipota? Fie-ți milă de oasele mele. Pui. Vină la mine, mă. Nu vrei, ai? Te mănânc cu fulgi cu tot, m-auzi? Ți-ai făcut al dracului. Uite, n-am așezi eu așa în fund până-i să o obosești. Ce faci, împielițatule, clocești? Iete-te la ea, stau și eu ca cioara-n pal. Hai de jos de mi-ajut. Da, ce ochiosule, singur nu poți? Că eu umblu cu treburi serioase. Ce ca tine, găinarul. Ulu, nu mă face de rușine, fămuiele, că mă duc curtea asta cu tine. Iete. Nu vrei, ai? Da, Sulimanul ai vrea. Sulimanul din Francia. Ce te zgâiești așa? Dă-te la o parte. Ia uite-te la el. Arză iar focul, se arză de lotri. Am ajuns de râs. Vai de mine și de mine, nimic nu poți să gătești. Nici tu cuișoare, nici tu e ni bahar. Numai cizme și cojoace. Oana, stai, Oana! N-auzi? N-auzi, oprește, Coană! Întoarce-te, Coană, stai că n-ai voie! Am poruncă să trag, nu mă băga în păcat, Coană! Trage! Ce-ți ceri un nimic? Altminte alei să-mi funzi ochna. Pușche pe limbă-ți, Coană! Duce asta din vodă. Atât. De, Coană, știu eu... Și așa spuneai că vrei să te lași de haiducie. Că ești sătul de viața ta. O să te umpli de bani. O să te îmbogățești. O să trăiești ca oamenii de la târg. Zarav, negustor ai să ajungi. Mai știi? Poate boier. Hai să poți să-ți alegi o femeie frumoasă. După plată. Nu zău, Coane. Nu zău. M-a alergat pe mine, dar te-ai găsit nasul unui parpanghel. Cotcotăcește pintenatule că cotcotăcește apacuba. Ai scos tu sufletul din mine, dar ce ciorbă de potroace scot eu din tine. Ce faci, Firo, vrei să dau de dracu, Firo? Aoleu, parpanghele, tu ești parlitul. Stai, mă, bocoșu. Acuși, nu fa să-mi sară ochii, e marfă din Francia, Firo. Parpanghele, tu ai mandrit-o. Taci, fă, că te aude răspopitul și intru în belea, Firo. N-a să mai faci cadouri la muieri. Zici că ai cumpărat, ai? Da, Firo. Da, stați-i mâna lungă. Rupe-o, Firo, că dau de dracu. Iese-te! De ce s-o rup? Aoleu, pe unde scos că mă așa parpanghele? Firo, stai, Firo, că te prind și te omor, Firo. Aoleu, cocoană, ce norocoasă ești. Te iubește cornașul și te ține după mata ca câinele. Hai să mai punem un bănuț. Dar dumitale îți place unul cu mustață care vine la dumneata pe drum de seară cu pahar și bănuț. Astupără-te! Lasă-mă tu-n pace! Gamane! Bă, veniți, bă, încoace, bă! Vă umplu cu aur, bă! Iaur, bă, iaur! Dă, bă, dă! Ce s-a urât cu codru? Lăsați-mă! O să dăm tocoteală! Trebuie să ajung la podă! Era masă! Da, la
De ce nu pricepeți? Trebuie să ajung la vodă, m-auziți? O să vă ajung băie de vimări asta. O să dați socoteală, o să dați socoteală nemernicior. O să dai tu socoteală șobolanilor, vrei? Unde mă bălați? M-a trimis trepata mării sale. În fundul ochii, în lanțuri. O să ajungeți tălharilor. O să tai el vodă urechile care nu vor să asculte. M-auziți? Vă spun în vodă. El o să vă răsplătească, o să ne agarden. Vă cumpăr pe toți, pe toți vă cumpăr. Ce e aici? Unde mă aflu? E cineva pe aici? E cine? Oameni buni. Oameni buni. E careva pe aici? Oameni buni. E careva. Nu-i nimeni. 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 Nimeni! M-auziți? Nu-i nimeni! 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 Ascultă! Ascultă, trebuie! Trebuie, la vodă, mă înțelegi? Nu-l atinge! E ciumat! Cum? E ciumat! E ciumat! Nu-l atinge, e ciumat! E ciumat! Nu-l atinge, e ciumat! Ce-ai făcut cap de pom? De ce l-ai atins? Ești ciumat! E ciumat! Nu, nu! E ciumat! Nu te mai ia! Nu omori, mă, nu mă chitule! Ce-i pasă? Molima nu se prinde de pielea lui. Nu te-a pălit, Angel? Nu te-a pălit că lumea, mamuros! Ce-ți plâng? Când te-ai pălit, acum nu mai scap. Care îndrăznești să faci un pas înainte viermilor? Un pas și-l sugrum. Împrăștiați-vă! Dacă scap de ciumă și mai ai zile de trăit, eu te scot de aici. Une? Unde-i Angel? Mă cunoști? Nu. Ai auzit de Agamamulos, câinele de paza lui Vodă? Dacă l-aș fi dat prins pe Angel, n-ajungeam în temnița uitaților unde mișună șobolanii și colcăi păduhii. Angel a vrut să mă ucidă, dar cu rândul meu. Unde e Angel? Ei, tu, Mamulos! Urcă hoi tu, ciumatului, că pe tine nu te atinge boala! Viu, viu! Hai, grăbește de jupână! Bine, bine! Nu ți-e frică de ciumă? A mai trecut odată molima peste mine. Și după cum vezi, sunt teafă. Spune mai bine unde e Angel. Și hai să trăiești. Ce n-ai mai faci, Mamulos, când apucă zorile aici? Hai, mișcă! Mișcă odată! Dar spune odată că te ucid! Spun, dar nu mă strânge așa că rup urmazul. Spune. Știi? Angel. Adă hoi tu sus, că-ți dau blidul de linte cu vârf, Mamulos! Hai sus! Trageți! Pune mâna și trage-mă! Să mă lași aici! Auzi? Nu mă lași aici! Eu ți-am spus tot despre Angel, n-am ascuns nimic! Să nu mă lași! Bagă de seamă! Ai jurat! Ai jurat! Să nu mă înșel! Neferi! De când ușile iatacului meu sunt mai slobode decât ale podăreselor din mahalaua calicilor? În temniță, în lanțuri!
Acolo e locul tău, ticălosule. Te-am slujit cu credință, stăpâne. Ți-am adunat tot ce-ți datora țara. Când inima mea a fost de cârpă, m-ai pedepsit după cuviință. Iar dacă azi am fugit din temniță și scad la picioare, e pentru că Anghel să află la Viena pe urmele fiicii tale. Cum? Maria ta, lasă-mă să-ți-l aduc pe tâlhar, nu-i timpul pierdut. Viața fiicii tale îi împrimește. Dacă mă minți iarăși... Cel care l-a vândut pe Anghel e acolo de unde viu eu. Limba lui mai poate să vorbească. Pe mamulas de temniță și îl trimite pe urmele lui Anghel. Deschideți ochii, domnița. Ia-le, fiica mea. Sunt fericit că sunt ale dumitale. Sfârșit. Sunt ale mele. Sunt ale mele. Îți mulțumesc pentru tot ce faci, ca să fiu fericită. Excelență, până vom pleca, să rămâne în păstrarea dumneavoastră. E mai sigur. Prea bine. Înaintașii mei au colecționat lucrări de artă greu de prețuit. Chiar aceste bijuterii, istoria lor începe acum două veacuri. Maestru Petrucini din Genoa și-a pierdut vederea, șlefuind 2 ani aceste diamante. Ne-au adus multe nenorocie, crime, otrăvie, trădări. Au fost furate, a ars și un castel din cauza lor. Remuri de demult. Sluga Măriei tale. Ai grijă de domniță, Mamulos. Ți-ai spășit păcatele. Încă nu, Maria ta. Anghel mai e în viață, dar... ca mâine ai să-l vezi târându-se în lanțuri să ceară mila Măriei tale. Fapte, Mamulos. Eu vreau fapte. Fapte. Poate să parcă e rod împărat. Sunt prietena domniței Ralu, vă rog să mă anunțați. Da, bine. Mai la vale, mai la vale, musiu. A venit Parfaghel la Viana. Mâine în zor plecăm spre București. De ce grabă asta? Și nu uita, capitane Zbrențe, aici eu poruncesc. Cer iertare, dar Maria sa mie mi-a încredințat paza bijuteriilor. Vă rog să vă supuneți, este porunca lui Vodă. Ia seama la vorbe. Alnița, aici? Ce-i cu tine? Am venit cu treburi negustorești. M-a trimis bărbatul meu că facem și noi idei, han mare, vropenesc. Oh, trebuia să vă caut. Mulțumesc, drăguță, ca întotdeauna. Ce se aude cu ciuvaierurile? Ah, am să ți le arăt. Sunt foarte frumoase. Da? Dacă ai ști ce gazdă minunată e prințul, Alniță. De întors când te întorci? Poate mergem împreună. Mai stăm câteva zile. Prințul m-a introdus în cele mai nobile familii. Să vezi, Alniță, ce bărbați galanți, baluri, plimbări. Am uitat. Contele von Witzleben mă așteaptă la echitație. Nu vii și tu cu mine?
dacă nu te încurci. Oh, nu. Cum o să mă încurci? Chitația în grup e mai plăcută. Oare știți să dansați precum știți să călăriți? Mi-aș permite să vă întreb, ce rang de noblețe aveți? Eu, principesă de Bizanț, se trage din neamul comnenilor și al mangopilor. Da, sunt principesă pombelivacă. Vivite? Pombelivacă. Să călătoriți până la Istanbul pe corabia dumneavoastră. Pe corabia de vele, domnule? Exact. Dar nu este o corabie pentru călători. Plătesc oricât. Cred că s-ar putea face ceva. Pot plăti acum? 300 de coroane, domnule. Numele dumneavoastră? Arnoldo Iannulli. L-am găsit cu coal. Se ține ca umbra după zugrav. Ulu, calci de două ori într-o urmă. Cu coană, hai mai repede, că dacă îl pierdem, gata de mai poți acum carul cu fân. Hai cu coană, uite, păscăim un pic. Capitane, capitane, eu sunt Parpanghel. Ce? Nu mai cunoști? Tu? Păi eu. Ce cauți aici, mă? Capitane, știi, eu n-am vrut. Cu coana. Care cu coana? Cu coana, cu coana. Uite-te și matele, ce n-ai ochi? Ai nebunit? Vrei să-mi încoși toate socoterile?
Au, au fi de plin. Vidare sai. Libedi. Libedi. Băuși până ține ca și pipota. Aleca pipa. Mână nenorocită. Da, capitan, eu sunt gata. Ai căluțile, parfanghel. Maric, domnule, firar al dracului să fie parpanghele. Să văd pe unde să-ți păți cămașa. Mamă, ce vină am eu. Doamne, mamă. Stăm ca împărații, capitane. Că Conița Anița ar zis că nu se face. Aici e Fiana, nu? Baluri, muzică, ofițierii. La Fiana se dansează. Spune-mi ce cauți aici, mă. Că mătă toată Viena cu tine. Capitane, ia mă încet, că ce rău nu e bine. Spune-mi că ce azi nu e mâine, mă. Capitane, Cucoana a aflat că Mamulos e pe urmele matale. Mamulos? Cum și pentru asta ați făcut atâta cale? Pentru asta, hă? Pentru asta! Dubi, Sergeant! O ții ferecat aici în odaie. Auzi? Dacă scapă, îți faci crucea din urmă, parpanghele. M-ai auzit? Eu o fac mai înainte, capitan. Mă!
Te grăbești să te întâlnești la Stambul cu nevasta domniei tale? Uscule la care nu te pricep să nu umbli. Cine ești? Ce vrei? Asta vreau. Unde-s juvăierica în lecâine? Cine ești? Angel, hai duc-o. Nevasta dumii tale în mâinile mele. Nu este adevărat. Nu se poate. Ba, se poate. Nu purta asta la rochii. Nu se poate. Nu se poate. E bun și prost. De vrei să o ai vie. E bun și prost. M-auzi? Hai să-mi dai mie juvaierica în lepricepi. Să nu te atingi de ea. Să nu te atingi de ea. Nu i s-a clintit un fir de păr. Spune-mi unde-i juvaierica, că n-am timp. Sunt la Ralu. La Ralu? Și chiar de ce ai făcut-o? L-ai furat? Am vrut, într-adevăr, să le fur, dar te caloasa asta era cerută aseară prințului. Doarme cu ele sub cap. Aha. Și vrei să cred că un om ca domnia ta lasă asemenea pradă și pleacă cu mâinile goale la Stambul numai de dragul nevestii? Să te convingi dacă este așa sau nu. Mâine, Ralu, pleacă cu ele spre București. Ascultă, mă ajut să merg cu voi. O vorbă dacă scoți și nu mai vezi pe Caliopia dumii tale. Ich danke euch für eure Höflichkeit und euer Wohlwollen. Ați fost o gazdă excelentă. Cele mai frumoase bijuterii, cele mai frumoase prințese. Mulțumesc, excelență. Permiteți, domniță. Ce vreți, brânța? Rochia. Ești obraznic și am să te pedepsesc. Iertare, dar astea nu sunt lucruri de joacă, domniță. Ce-ți pasă? Sunt ale mele. Cine-i dumnealui? Un vechi prieten de-al meu, Ralu. Capitanul de plaie, Mihnea. Merge și el la București. Îți cer îngăduința să-l luăm cu noi. De ce râzi? Pe măria voastră ar trebui să o păzească dumnealui și nu pinichelele astea. Cu ce treburi la Viena ar fonda? Vânzător de vaci și oi, asta mi-e negustoria. De când m-am betejit, bat drumurile Vienei pentru boier Glogoveanu. Ah, ești un viteaz? Un cavaler? Aș. Am păzit vămile. Acolo m-a lovit unul. Arhonda, vezi de drumul dumii tale, nu poți merge cu noi. De ce? Pe mine m-ai întrebat, Brânța? Dumnealui va merge cu noi. E porunca mea și dacă o calci, pun să te biciască. Să te duc în fiare. Călcați porunca măriei sale, domniță. Ei, da, o calc. Vei merge cu noi, capitan. De ce nu vii în slujba la București, capitane? Măria sa are nevoie de oameni ca domnia ta. La Târgu Jiu mă scoală cucu, mă culcă buciu. La ce mi-a stricat tihna? Ai câștigat bine. M-aș teme. Știi ce-i frica? În fața unei femei ca domnia ta. Da. Și dacă această femeie îți poruncește? Eu n-ascult decât de poruncile inimii. Nesuferitul. Grăbește-te, zbrânză. Adăpăm caii, domniță, și plecăm. Rânge-ți pingile, băieți. Rodane, dă-mi acul tău de piele. Nu vii lângă mine? Un bărbat ca domnia ta, mie nu mi-ar fi frică. Ce curaj! Nici de Lotri? Vai, câte jene îndemânate! Că despre Lotri n-am nicio teamă. Nu vezi? Bine, dar o caleașcă nu e niciodată un loc sigur. Dar caleașca poate avea și ascunzători bune. Oh, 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 oh.
Escălecarea! Ce se întâmplă? Schimbăm rotașii, domniță. Ba da, spune-i lui Zbrența să se grăbească. La noapte nu poposim. Am înțeles. Dacă vrei să te bați, scoală sus, motănelule. Lașule, la cui poruncă vrei să ucizi pe oaspetele meu? Pleacă! Marș înapoi la cai tăi. Hat er Gäste im Haus? Nein, gnädiger Herr. Er übernimmt niemanden, verstanden? Jawohl. Er wird reichlich bezahlt. Und bereite das beste Zimmer für die hohe Prinzessin. Jawohl, Hoheit. Verstanden. Wir gehen. Ai un fel anume de a privi? Știu. Privirea mă trădează întotdeauna. De unde-l cunoaște, domnia ta? De ce mă întreb? E vă bănuială? De ce ai îngăduit să meargă cu noi? Întreabă pe domnița Rălun. A ei a fost dorință. Ești un bărbat foarte galant. Îmi dai voie să te ajut, nu? De ce nu? Capitan de plai care a trecut prin temniță. Pricini vechi. Am omorât un om care mi-a luat ibovnica. Oh, ce bărbat! N-aș fi crezut că un om ca dumneata e în stare să iubească atât de pătimaș. Bărbații din ziua de azi nu mai sunt în stare de sentimente înălțătoare. Nu toți bărbații sunt o apă și un pământ. Da. Mor de curiozitate să-mi spui cum a fost romanțul dumitale de amor. A fost o poveste ca-n basme. Capitane Mihnea? Te aștept. Pe curând. Îndăriți, străjile, pisco ochii în patru. Hangiul și slujnicele n-au voie să treacă prin ogradă. Trageți în cel care nu se supune poruncii. Înțeles? Hai! Așteptăm. Sus mâinile, capitane Mihnea.
Acum știu cine ești și cine te ajută. Distruge. Este o nebunie ce vrei să faci. Renunță, te rog. Te implor. Dă-mi pe Calliope. Acum n-ai ce face. Trebuie să joci cum mă scânt eu. Și nu te mai tângui ca o babă. Ieși! Pleacă imediat! Dacă nu, chem slujile să dea afară. Că e bine să le țină el. Că nimeni nu o să poată ajunge la ele. Spune-mi, unchiule, de unde să le iau? Cine l-a ucis? Cine m-a furat? Careva dintre voi le-a furat tâlharilor. Vă poruncesc să mi le dați imediat. Vorbește tu, nemernicule! Nu vrei să vorbești, tâlharule? Jur că nu știu, domniță! El e... Ăsta-i tâlharul! El a furat jumăiericalele! Sotoșiți-l! Liniștește-te, fata mea! Ajută-mă, Iani! Fă ceva! Nu mă lăsa! Liniștește-te! Conjura zidurile! Să nu iasă nimeni! Thank you.
Ce vești, Arhonda? Poruncă de la vot. Vești de seamă pentru domnița Ralu. Liber, deschideți porțile. Vestiți-o pe domniță. M-am mulas. Asta dumitale o state ca lui Angel. Știi unde o ascunde? Într-un loc tăinuit, îi zice, satul părăsit. O pot avea înapoi? De l-am avea pe Angel. Ar fi mai lesne. Tâlharul! Fuge cu bijuteriile! Prinde-ți! Hecai! Prinde-ți! De-mi bijuteriile. Urcă. Ia uite, coană. Acum n-ai ce-i face. Scoate juvaierul. Fă-ți crucea de pe urmă. Flintă la ochi! Poate a scăpat. Ești viteaza, Anita. Lasă fleacurile, Ralu. Se ajunge. Du-te în iatacul tău. E frig, ai sărăcești. Colierul cu briante merge oare la rochea asta, papa? Ea nu cam perete. Ea nu-l de altă. Ea nu-l scaută în coarne. Nimic nu te mulțumește. Cât mă chinuiești, fetița tate. Nopți de-a rând nu am stat de veche. Bijuteriile astea nu o să ne aducă nimic bun. De ce, papa? Sunt minunate. Ce știi tu, minte puțină? Boierii mă sapă. În locul lor am strâns eu ce se putea strânge. Boierii, papa, sunt niște nătărăi. Pe toate le e ușor. Nătărăi ăștia au scris sultanului să-mi trimeată gâdele să mă scurteze de cap. Nu mai vorbi de gâde, papa, că am să vizi surât la noapte. Și mai termin o dată cu bijuteriile astea. Îl
Precum ne-a fost înțelegerea, ați trimis prin Caliopi scrisoarea ticluită de boier și mitropolit. Fă ca scrisoarea să ajungă în mâinile marelui vizir, pentru că acesta, împreună cu aici preferata sultanului, să strănească mânia luminăției sale. Curând voi veni și eu la Istanbul cu bijuteriile făgăduite și ia minte. Vodă înfricoșat la gândul că faptele săvârșite îl pot trimite la moarte și dacă ar afla că sosește gâdele, ar fugi înainte de a-și primi pedeapsa bine meritată. Domnul, de unde ai tipuit scrisoarea asta, răspăpitule? Păi, Parpanghel, el e mai strângător. Vă să zic că nu m-am înșelat. Ea nu-l vrea să-l curețe pe vodă și de juvaieruri, dar și de zile. Puteai să ne spui de la început care era pricina drumului domniei tale la Istanbul. Știi tu, răspopitule, ce preț are scrisoarea asta pentru noi? Dar ce-ți clocește mintea, Anghele? Vrei să nu te bagi în vrăbele. Asta nu mai trebuie. Zi așa, Parpanghele, a? Zici că n-ai ciordit-o. Capitane, să nu dai. Hai, spune. Capitane, să-mi sare ochii dacă am ciordit-o. Dar de unde ai? Păi, nu spusei cu odul așa un vânt. Un vânt, ia-i odul înainte. O iau înainte, că n-am nicio vină. Eu... Tată, mai repede! Caliopi, în mâinile tâlharului, Anghel. O țin o statică. Trebuie să lovești, înțelege? O ucide. Are haz, Anghel al tău. Trebuie să mă ajuți, Nicos. Nu pot trăi fără ea. Lasă-mă, Iani. O, pune haiducul la icoană. O nevolnic ca tine n-are nevoie de nevastă. Nu pot trăi fără ea. Nevolnic și nicisnic am zămislit. Am pierdut totul. Știam că așa va fi. Nu puteam să fac. Ești blestemat să-ți porți nimicnicia și firea de muiere. Ce vrei de la mine? Să fii bărbat. Omoară-mă, nebunule. Omoară-mă! Nu! Stăpâne, nu pot. De ce să te omor? Bunul meu ocrotitor. Tu m-ai învățat cum să îi omor pe acei tâlhari care vin aici când bate toaca să-ți fure femeia. Fica mea, fica mea, tu, fetița mea, Maria, nu e așa că nu-mi dai voie să-l ucid pe binefăcătorul nostru? El e bun. El ne-a învățat cum să-i trimitem în focul ghienii pe cei tâlhari care vor să o fure de aici. E bun și prost. E bun și prost.
Așteaptă-mă, fetița tati, unde fugi? Hai tu! Nu da în țigan urâtule! Nu fi rar dracu al dracului, să omor cioroiul și alta nu! Haide, hai! Luptă dreaptă, mamulos! Tale, domniță, două buzișoare, două țățișoare. Mă uita și tate arne cazurile. Dar de unde, Aniță? Atunci hai cu mine la biserică să-mi jur credința. Aoleu, dar ce te găsi? Cum ai uitat? Vin, Aniță, de ce să nu vin? Hai, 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 hai. De acum s-a isprăvit. Jură că o să fii numai al meu. Jur. A făcut Dumnezeu și le-a zis femei.